Vrei să fii pe placul lui Dumnezeu, atunci asigură-te că păcatul nu îți stăpânește viața. Asigură-te că păcatul nu îți stăpânește viața. Păcat înseamnă orice neascultare, orice răzvrătire, orice trăire care nu este în Dumnezeu. În Geneza 4:7 spune: nu e așa, dacă faci bine, vei fi bine primit. Dar dacă faci rău, păcatul pândește la ușă. Dorința lui se ține după tine, dar tu să-l stăpânești. Tu să-l stăpânești. Păcatul vine prin ispită. Ce este ispita? Momeala diavolului prin care ne face să ne depărtăm de Dumnezeu. Prin păcate mici sau păcate mari. Și vine cu genul acesta de ispite. Sunt anumite păcate legitime, adică ale Duhului, mândria, necurăția, idolatria. Dar sunt și păcate, aici ne prinde pe noi, sau ispite prin care vine și ne ispitește cu lucruri legitime, zice. Sexul. Le-a lăsat Dumnezeu sex, să ne bucurăm de el. Și atunci spune, trebuie să avem relație, că toată lumea are. Trebuie să bem, pentru că toată lumea bea. Trebuie să ne închinăm la nu știu ce idol, pentru că toată lumea face lucrul acesta. Atenție! De multe ori spunea cineva: domnule pastor, venise un ofițer, am făcut o lucrare cu penitenciarul și un ofițer la penitenciar a spus: domnule, eu sunt cumpătat, zice. La ce ești cumpătat, domnule? Eu n-am 3 concubine, eu am numai una. Înțelegeți ce vreau să spun? Domnule, aici nu merge cumpătarea, zice. Cred că știi că ăsta se numește dar ta ai soție, da. Dar soția ta știe că tu mai ai? Nu știe. Dar asta se numește ce? Preacurvire. Eu sunt cumpătat, n-am 5. Am doar una. Dar asta se numește preacurvire. De spune, da, asta face toată lumea. Toată lumea. Stați un pic. Știți că majoritatea dintre lumea aceasta care nu crede, din lume, care nu crede în Hristos să duce în ea, îngustă-i calea care duce la viață și puțini sunt care merg pe ea. Lată este calea care duce la pierzare și mulți sunt care merg pe ea. Așa zice toată lumea. Vedeți, asta e o minciună pe care o acceptăm. Satana vine cu același lucru, să știți că nu s-a schimbat. Vine cu aceeași înșelătorie. Ca la Eva. A zis oare Dumnezeu? Ne pune să punem la îndoială cuvântul Dumnezeu și ne aduce înșelătoria și ne pune minciunea în cap. Ne pune minciunea în cap. Lasă că nu te vede nimeni. Odată nu e nicio problemă. Nu e așa. Nu e chiar așa. Mai putem să mai putem să mai fentăm, mai putem să mai lipsim, mai putem. Nu e chiar așa. Chiar așa? Atenție mare. Atenție mare. Că întotdeauna păcatele mici distrug viile, vulpile mici, cum spune în Cântarea Cântărilor, distrug viile mari. Asigură-te că păcatul nu stăpânește viața ta. Adică în ce sens? 1. Sau punctul A. Să nu-l ascunzi. Să nu-l ascunzi. Să nu-l ascunzi păcatul. N-are rost să ascunzi păcatul, pentru că știe Dumnezeu de el. Noi încercăm să ascundem păcatul de pastori, de oameni. Și să încercăm să fim sfinți. Un păcat ascuns dă naștere la ipocrizie, la fățărnicie, la o mărturie proastă. Și mai mult spune cuvântul Dumnezeu în Proverbe 28:13: cine își ascunde fără de legile sau păcatul, nu propășește, ascultați-mă. Dar cine și le mărturisește și se lasă de ele, capătă îndurare. Cine, în Proverbe 10:18, cine ascunde ura are buze mincinoase. Și cine răspândește bârfelele este un nebun. Asigură-te că păcatul nu stăpânește viața ta în așa fel încât că nu-l ascunzi. Nu ascunde păcatul că te ajunge. Mai devreme sau mai târziu. Păcatul dă naștere la depresie, păcatul dă naștere la sinucidere, păcatul dă naștere la boli incurabile, la cancer. Că cele mai multe boli de cancer se datorează stresului, mâniei, neîmplinirii, răutății, neiertării. Atenție, să fim frustrării, așteptările irealiste pe care le avem de la oameni și nu de la Dumnezeu. Asigură-te că păcatul nu stăpânește viața ta. 2. Asigură-te că nu glumești
că nu-l ascunzi și asigură-te că nu glumești cu el. Iată ce frumos spune în Proverbe 14:9. Cei nesocotiți glumesc cu păcatul. Glumesc cu păcatul. Dar între cei fără prihană este bunăvoință. Cine glumește cu păcatul? Să punem o întrebare corectă. Cei nesocotiți. Cei care nu înțeleg gravitatea păcatului. Mai mult, asigură-te că nu te stăpânește păcatul, nu numai că eviți să-l ascunzi și îl mărturisești, nu că glumești cu el, dar asigură-te că nu-l promovezi. Știți că poți să promovezi păcatul prin bârfă, zvonuri neadevărate despre biserica ta, zvonuri neeste adevărate despre slujitorii tăi, accepți de la toți. Sunt unii care vin și se hrănesc în bisericile Domnului și în bisericile pe care le-am slujit și în alte biserici și după aia pleacă și critică păstorul că nu vorbește bine, că nu hrănește bine, că mai bune cu tare, că mai bune cu tare, că mai bune cu tare. Slavă Domnului că avem acum televiziuni și vedem și ne-a umplut Dumnezeu casele cu mesaje. Dar nu e rău că le ascultăm. Dar Dumnezeu a dat pe unii păstori, apostoli, proroci, evangeliști, pentru desăvârșirea. El a zis că e bine să fie așa. Nu? Pentru sănătatea spirituală a credincioșilor. Și dacă ne socotești pe mai marii tăi, da? Păcătuiești. Păcătuiești. Și promovezi păcatul. În statornicia se promovează păcatul. Bârfa se promovează păcatul. Certurile, Proverbe 17:19, cine iubește certurile, iubește păcatul. Și cine zidește poarta prea înaltă și caută pieirea. Cine iubește cearta. Mâniile, iuțimile, spunea Rut. Da? Lasă mânia, părăsește iuțimea, nu te supăra, că supărarea se împrăștie. Imediat se împrăștie. Așa că trebuie să fim atenți, să ne asigurăm, dacă vrem să fim pe placul Domnului, că nu ne stăpânește păcatul, ci că noi îl stăpânim. De aceea omorâți mădularele voastre care sunt pe pământ. Curvia, necurăția, patima, poftarea, lăcomia, atenție, care este o închinare la idol. Fugiți de curvie, orice alt păcat pe care face omul este un păcat săvârșit afară din trup. Dar cine curvește, păcătuiește împotriva trupului său. Eu vreau să vă întreb, suntem noi după placul lui Dumnezeu? Să ne ajute Dumnezeu. Putem ști cum să fim pe placul lui Dumnezeu? Da, clar, foarte clar. Atunci când îl ascultăm pe Fiul, haideți să-l ascultăm, nu să ne facem că îl ascultăm. Pocăindu-ne și punându-ne încrederea totală în El. Haideți să ne asigurăm că nu ne e rușine de El și că l-am mărturisit în apa botezului, dar mărturisim și public ce a făcut în viața noastră. Să ne asigurăm că trăim o viață în smerenie, pentru că Dumnezeu stă împotriva celor mândri. Și atunci suntem pe placul Domnului și celor smeriți Dumnezeu le dă har. Apoi să ne asigurăm că păcatul nu ne stăpânește. Și în ce sens? Când îl ascunzi, te stăpânește. Când glumești cu el, te stăpânește. Când îl promovezi, te stăpânește.